Capitolul 10. Poarta ascunsă. Timp de 3 nopți consecutive, Dave și Ann au analizat datele obținute de Chiro în zona anomalei. Semnalul electromagnetic era stabil, dar modul în care pulsa părea să ascundă o structură logică. Nu era un zgomot aleatoriu, era un tipar. Ann petrecuse ore întregi rulând secvența printr-un program de decodare bazat pe algoritmii AI. Iar la un moment dat a ridicat privirea spre Dave cu o expresie greu de definit între uimire și neliniște. Dave, tiparul se repetă la fiecare 3 cicluri. Nu seamănă cu un limbaj uman, dar nici cu un fenomen natural. Atunci trebuie să fie un semnal de avertizare sau un fel de baliză. În paralel, scanările 3D filtrate arătau că forma ovală detectată sub gheață era doar partea superioară a unei structuri mai mari, care cobora în adâncime. Era perfect aliniată cu direcția curbei pe care o văzuseră inițial în dimineața celei de-a 4-a zile. Cerul Antarcticii se acoperise de nori subțiri, dar vântul era slab. O ocazie rară. Hotărâră că era momentul să revină pe teren, de data aceasta cu echipament de foraj ușor. Destinat perforării gheții pentru prelevare de mostre, oficial, era un experiment geologic. Neoficial, era pasul final către descoperirea porții. Cei 28 de kilometri până la locul anomalei trecură mai repede decât prima dată Chiro mergea în față, în modul Pathfinder, analizând constant temperatura și compoziția gheții, cu fiecare kilometru. Semnalul electromagnetic se întărea, ca o bătaie de inimă pe care o simțeai tot mai clar în piept. Ajunși la destinație, cei doi ridicară un mic cort de lucru. Protejat cu panouri de aluminiu pentru a rezista eventualelor rafale de vânt, Dave montă sonda de foraj, iar Ann calibra senzorii pentru a verifica orice variație de densitate a gheții. Dacă forma asta e ceea ce credem noi, ar trebui să găsim o cavitate la aproximativ 22 de metri adâncime, spuse Ann. Și dacă găsim ceva mai mult? Întrebă Dave cu un zâmbet tensionat. Atunci vom fi primii oameni care au văzut-o. Forajul începu lent, cu un zgomot metalic constant. După primele 15 metri, gheața deveni mai transparentă, cu striuri albăstrui ca niște vene înghețate. Temperatura locală creștea ușor. Un fenomen imposibil în mod normal. Chiro, care stătea la marginea zonei, începu să emită un bip repetitiv. Dave se uită la monitorul portabil și văzu că robotul detecta o schimbare bruscă a compoziției aerului sub gheață. Avem gaz prins în cavitate, spuse el. Presiunea e stabilă, dar asta confirmă că e un spațiu gol acolo jos. Pe măsură ce coborau spre cei 22 de metri, sonda lovea ocazional ceva mai dur decât gheața, nu piatră, ci ceva neted și uniform. Dave opri forajul, apoi coboră o microcameră cu fibră optică prin perforație. Pe ecran a apărut ceva ce îi făcu să uite pentru o clipă, să respire o suprafață translucidă, aproape perfect rotuneită, cu reflexe interne verzi-albăstrui, ca o coajă subțire de cristal înglobată în gheață. Nu e gheață. Nu e nici piatră. E un material pe care nu-l recunosc, șopti Ann. Și, vezi asta? Întreba Dave, apropiind imaginea. Într-un colț, de-a lungul curburii, se vedea o formă asemănătoare unei fante verticale, înconjurată de mici linii care păreau gravate. Planul inițial era doar să documenteze, dar ideea de a fi atât de aproape de o posibilă poartă și de a pleca fără să încerce să o atingă era de neacceptat pentru Dave. Putem